Suntem în secolul 21, secolul vitezei și mai ales acum e foarte greu să-ți mai păstrezi motivația pe termen îndelungat, deoarece vrei ca rezultatele să vină instantaneu dacă e posibil. Discutând cu mai multe persoane despre lucratul la informatică, am observat problema comună, lipsa motivației. Și înțeleg de ce. Când am început să lucrez la informatică, mă întâlneam de tot felul de probleme grele pe care nu le puteam rezolva sau concepte pe care nu le puteam înțelege, mă frustram și venea de fiecare dată să mă las. Lucrul care m-a ajutat cel mai mult să rămân motivat a fost grupul de persoane de care m-am înconjurat în acest an. În toamna anului 2018, la Bacău, a fost înființat de către domnul profesor universitar Bogdan Pătruț, cercul de informatică numit Programare cu Răbdare. În ce consta acest cerc? Erau întâlnire săptămânale în care persoane foarte interesante veneau și ne predau nouă elevilor concepte noi din informatică sau chestii pe care le făcuse la liceu, dar le aprofundam. De ce zic că acele persoane erau interesante? E că pentru mine reprezentau modele. Au venit de la profesori universitari, la profesori care pregăteau lotul național de informatică, până la foști sau actuale angajați la companii mari, precum Facebook, Google sau Amazon. Și pe lângă informatică am învățat chestii noi, cum ar fi cultura unei companii mari, cum se prezintă aceasta, cum ar trebui să ajung să am interviu acolo sau cum ar decurge interviul. Chestia asta mi s-a părut foarte faină pentru că am putea discuta face-to-face cu astfel de persoane, fără să fiu limitat de ecranul calculatorului sau de ecranul telefonului. Pe lângă aceste persoane interesante, am întâlnit mai mulți elevi, la fel de entuziasti sau poate mai entuziasti decât mine când venea vorba de informatică. Am legat foarte multe prieteni faine și de atunci am avut pe cineva pe care să întreb întotdeauna în caz că nu mi-eșea o problemă, în caz că mă întâlneam cu ceva pe care nu înțelegeam. Chestia asta mi s-a părut esențială mie, să fie cineva care să mă poată ajuta. Probabil dacă ești o persoană introvertită, consider că cel mai bine veți singur, fără ajutorul nimănui. Ar fi bine totodată să ai pe cineva care e dispus să te ajute în cazul în care, nu știu, nu poți rezolva o problemă sau nu înțelegi un concept nou. Totuși, dacă dai de o problemă foarte grea pe care nu o poți rezolva, acea persoană nu trebuie să-ți dea rezolvarea direct, ci maxim câteva hinturi, câteva indicii care te pot ajuta în drumul tău spre găsirea soluției. Dacă îți o oferă direct rezolvarea, chestia asta nu o să te ajute pe termen lung, ci doar momentan ca ai satisfacția că ai rezolvat problema. Atât, nu că ai înțeles-o sau că știi ce e scris acolo. Și acum poți să spui, nu se fac astfel de întâlniri la mine în oraș, nu am la cine să apelez, dar sigur există un loc pe internet unde se discută ceea ce te interesează pe tine, ceva forum sau ceva grup pe Facebook. Așadar, sper că te-am convins în cazul în care întâlnești obstacole în atingerea scopului tău, să apelezi la cineva, să nu te mai frustrezi singur și să consideri că chestia aia nu e făcută pentru tine. Contario e o carte de vizită online, iar dacă vrei să mă contactezi, ai linkul meu personal în descriere. Îți urez mult succes în tot ceea ce vrei să faci. Sunt foarte bucuros să vin și văd foarte multă energie aici la Bacău, ceea ce e foarte șmecher. Chestia asta ce se întâmplă aici e extraordinară. Adică, nu știu dacă realizați sau nu, dar voi aveți o șansă incredibilă pentru faptul că sunteți aici și faceți parte din comunitatea asta. O să vorbesc acum despre mine. A, să vă